Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. I-am scos din congelator niște caise. Vreau să fac o prăjitură, dar vreau să-mi fac ca un fel de gem. Eu acum pun apă peste ele. Vreau să le curăț de coajă. O să vă arăt eu. Vedeți că ele, așa cum sunt înghețate, mai repede să dă coaja jos. O să fac ca așa lințări cu așa, sau din am luat fraget. Cam jumătate de kil am avut aici de caise. Eu le curăț bine. Dacă aveți în congelator și de luște, puteți face așa cu ele înghețate. Vedeți ce faine iasă. E mai greu până le belim de coajă. Mie nu-mi place nici la gem. Eu iau coaja jos. Și atunci nici nu fierbe atâta. Coaja asta trebuie fiartă mult. Așa. Eu acum pun zahăr la gust. O să pun să mai fac ceva și fără creme, așa cu gem. Parcă aș mânca. Și am gem făcut, da. Astea sunt din vară în congelator și am zis să le fac. Stai să pun eu puțină. Punem cam 50 de ml de apă și dăm drumul la cuptor să fiarbă. La cuptor, eu tot spun că așa aici spune la ochi. Aici așa spun, la cuptor, la ochi de... Până eu le termin de cojit, alea deja încep să fiarbă. Unde am lucrat în aia la altă parte, tot băgam în congelator caise, că la uma de acolo îi plăcea găluștele cu caise. Dar asta nu se prea mai moară. Aia le mânca sărac așa cu mâna le lua. Și le mânca, asta îi plăcea găluștele. Așa că ele încep să fiarbă. Chiar dacă nu se zdrobesc de tot, le las așa bucăți mai, că-s faine la prăjitură. Numai pielea asta am dat-o jos. Așa, imediat suntem gata. Vedeți că dacă sunt înghețate, dacă sunt așa proaspete, mai greu să dă pielea jos, chiar dacă le bagi în apă fierbinte. Tot de la un nemțoaică am învățat, de unde am lucrat. Ea le lua din grădină și le băga în congelator. Ce greu iasă sâmburele astea. Facem un aluat fraget, cu nucă sau cu... să văd dacă am... Nu știu dacă am nucă, dar am migdale și pun migdale. Numai prea dată facem asta, că trebuie să răcească asta. De să fie rece.
că așa să lipesc de mână. Bun. Așa. Să mai să fie alb așa un pic fără zahăr. Haideți că vă arăt. Haideți să punem zahăr. Eu acum pun 1, 2, 3, 4 linguri pun și vedem cât e de dulce. Dacă nu e dulce, mai punem. Deci faceți după gust. Să iau asta de cartofi și o să le zdrobesc, dar așa, nu de tot. Eu puteam aduce blenderul, dar vreau să rămână și bucăți așa. Așa. Vedeți ce fain iasă. Haideți să gust eu. Dacă e... cam acrișor, mai pun 2 linguri. Atât. De zahăr. Eu pot să fie mai acrișor, dar asta a fost prea acru. Așa. Deci nu-l fierbe mai mult, că nu-l facem gem. Acum luăm amidon. Să pun 2 linguri, așa. Sau o lingură jumătate, cam așa îmi bine. Și mai pun apă rece. Să dizolvăm amidonul. Peste. Și oprim focul. Că ochiul încă e mai cald și fierbe, uitați? Vedeți? Și el când se tărește se face mai gros.
Și asta e crema noastră de caise pentru prăjitură. Deja am lăsat bucățile vedeți, așa mai mari. Super fain. Și acum o lăsăm la răcit. Eu nici nu mai schimb din oala asta, aici o las. Pun numai folie pe ea. La bază. Nu trebuie fier mult pentru că ea oricum vine în cuptor, mai vine și coaptă. Pun folia și gata. Pun direct la bază. Așa să... Și o dăm la rece. Și noi o să ne ocupăm de blat. Până atunci ea numai bine se întărește, blatul trebuie să stea cam o oră la frigider. Avem timp. Și revin. Dragile mele, să facem aluatul. Am pus aici 150 de grame de unt, 100 de grame de zahăr pudră, pun 2 ouă, zahăr vanilat, pun 2 pliculețe, așa, frământ puțin asta, că am zahărul prost, adică așa, tare. Să pun și puțină scorțișoară pentru gust. Ce bine miroase scorțișoara, mi-a îmi place. Punem cam 150 de grame, eu o fac la ochi, dar 150 de grame de migdale. Și restul completăm cu făină. O să vă arăt cum arată aluatul. Nu frământăm mult. Dacă nu aveți migdale, nu cămăcinat. Puțină făină. Eu zic că o să vă trebuiască cam la 250-300 de grame de făină. Cam așa o să vă trebuiască. Asta e bine să-l faceți cu mixerul, că așa de la mână el se moaie. Deci atunci tot cere făină. Dacă aveți, dacă nu, e bine și așa. Punem pe masa de lucru. Stai să-mi curăț mâinile, că altfel tot mi se lipește cât de cât.
Eu zic că e gata. Deci cam așa trebuie să arate aluatul. Chiar dacă e mai moale un pic, noi îl dăm acum la rece. Și atunci se mai întărește. Și dacă nu, și așa folosim făină la întindere. Deci nu punem din prima mult, ca să nu iasă nici uscat aluatul. Am uitat să spun că am pus peste zahăr acolo și o priză de sare. Am uitat să vă spun. Așa că până nu uitați de sare, puțin, că dulcele cu sărat merge perfect. Ok, eu acum îl iau, îl pun într-o frigă și îl dau la rece. Și o să revin cu el după o oră să vă arăt. Haideți, dragile mele, că am început să întind, după aia am văzut că nu merge camera. Punem în tavă. Tava mea e cam mare, dar nu e problemă că așa. Uite, foarte puțin marginile. Așa. Acum punem crema de vanilie. De vanilie și eu am răpăcit dulceața asta de ce fain s-a făcut. Super fain. Și cu bucăți așa a rămas. Puteți să faceți și din compot. Dacă aveți de caise, de prune, tot așa puteți să-l fierbeți. Și nu l-am mai gustat. Mai super. Super, super. Am făcut o tavă mare că asta îi place la nepoată de la Viena. Și de aia am făcut. Așa, și acum am dat drumul la cuptor la 180. Acum o să ne folosim de aluatul ăsta, numai prima dată îl fermentăm puțin, ca să-și dea drumul, că e rece. Așa. Opa. Puneți făina, că
fiindcă unt cu grăsime să lipește repede. O să încerc acum să tai, dacă pot să tai cu asta. Nu prea pot, că asta mai mult mi-l închide, știți? Dați așa. E vechi și asta. Nu nimica dacă se rupe. Chiar nimica nu are. Așa. Că se blochează, știți? Așa. Așa. Și asta așa. Acum încercăm să punem invers. Cât avem. Așa. Acum din resturile astea ce au mai rămas pe aici, mai facem pe aici. Era bine dacă aveam mai mult aluat, da, e destul, suficient. Dacă faceți în tavă mai mică, atunci aveți destul. De eu făcând în tava asta mare, normal că n-am avut destul. Uite. Merge roata asta. Pinui așa un pic, dar nu e baie. Că se blochează. Nu taie. Așa. Asta îl punem aici. Asta îl aducem aici. Aici am pus. Na, nu e așa de frumoasă, dar merge.
bucători mi-au rămas. Eu puteam să fac altceva, să-l rad. Vezi? Și aia puteam să fac. Ok. Și uitați, așa arată. Acum le fac așa un pic. Și le băgăm la cuptor. Cam 40 de minute la 180 de grade. Acum depinde și de cuptor. Vezi că arată bine, nu? Și o să revin după aia, după ce e coaptă. Și uitați, dragile noastre, așa arată rezultatul final. S-o copt foarte bine, s-o copt și jos. Acum trebuie să o lăsăm să se răcească, ca să pot să o tai, că altfel nu pot să o tai pe asta. Și când se răcește o să vă arăt eu secțiunea, cum arată. Revenim. Haideți, dragile mele, eu am pudrat-o cu zahăr. Și acum am tăiat-o cât de cât. Și să o punem aici. Am scos marginile. Uitați ce fain a ieșit. Da, dacă vreți blat mai gros, faceți în tavă mai mică. Eu vreau să vă spun, nu-mi place blatul gros. De ce fain. Așa. Asta nu prea pușcă aici, dar merge. Uitați ce bine arată. Să vă fac eu poză de jos, să vedeți ce bine arată. Și uitați, dragile mele, uitați, așa arată de jos. Uitați cât de fain a ieșit. Super, un aluat super. Și cu crema asta de caise. E o bunătate. Deci așa arată prăjitura mea, tartă cu cremă de caise sau lințări cu cremă de caise. Sper să încercați rețeta. Vă mulțumim și o zi faină!